Câștigător al Bursei Moștenitorii României Muzicale, ediția de anul trecut, pianistul Nil Mladin va susține joi 6 iunie un recital la Sala Radio. Un program sunat opus 53 Wallenstein de Ludwig van Beethoven, 7 fantezii opus 116 de Johannes Brahms și Le Baiser de l'Enfant Jésus de Olivier Messiaen. Iată acum la matinal cel de-al doilea episod din discuția mai amplă între Nil Mladin și colega mea Ariadna N. Iliescu. Cum a arătat ultimul an pentru tine pe plan artistic după câștigarea Bursei Moștenitorii României Muzicale? M-am focusat mai mult pe un studiu temeinic și introspectiv, cu multe concerte camerale, cu diverse evenimente mai private, dar consider că după o astfel de perioadă este nevoie să ies mai mult și la suprafață pe scene mari din România. Așadar aștept cu nerăbdare aceste concerte. Ce te atrage la muzica lui Olivier Messiaen? Este vorba despre aceste sonorități despre care ai zis? Da, deși Le Baiser de l'Enfant Jésus este piesa cu care voi încheia recitalul, primele schițe ale repertoriului au început cu Messiaen. Un compozitor a cărui muzică am avut ocazia de o studia și aprofunda la Academia Regală de la Londra, sub îndrumarea Johnny McGregor, care este unul dintre puținii specialiști ai lui Messiaen. Și adaug faptul că am plecat de la o temă religioasă, spirituală, care inevitabil include natura, cântul păsărilor, lucruri care îl fascinau pe Messiaen, el fiind și ornitolog. Muzica lui Messiaen este puternic înrădăcinată în credința lui catolică și contemplațiile lui asupra lui Hristos. Aceste aspecte mă fascinează și pe mine și sunt în concordanță, chiar dacă sunt ortodoxă, cu temele religioase care mă preocupă în viața de zi cu zi. Și în muzica lui Messiaen vedem mult dincolo de lumea materială. Începem să contemplăm asupra unor idei mai abstracte. Pot să vă spun și despre întreg ciclul Van Regard, care este o lucrare masivă, aproape neastâmpărată în debordarea sa de energie și culoare, plină de sonorități colorate, de idei intelectual riguroase și fiecare piesă a ciclului este în sens propriu o contemplație asupra unui aspect teologic al credinței catolice a lui Messiaen. Totuși, contemplările sunt atent dramatic ritmate și pot fi fie senine, feroce, lente, rigid doctrinate sau chiar amuzante. Chiar țin să menționez și câteva elemente tehnice care mi se par foarte interesante în stilul său componistic, care, deși ar putea avea un rezultat sonor destul de abstract în prima fază, dar aceste elemente au foarte multă logică și sens arhitectural. De exemplu, în cea de-a 6-a piesă din ciclul, Van Regard, Par lui tout a été fait, în care construirea unei fugi extraordinar de dense și complexe, după 9 pagini începe să se desfășoare în sens invers, ca o piesă colosală de inginerie. Să ne întoarcem puțin în timp, la copilăria ta. Cum s-a simțit pentru tine să faci parte dintr-o familie de artiști și de muzicieni? A fost cu totul aparte. De când eram mic, eram înconjurat de picturi, de pensule, de culori și de acest gust artistic care mi-a fost insuflat și nevrând am început și eu să gândesc într-un mod mai artistic și, într-adevăr, nu doar că am devenit muzician, sunt pianist, dar și artist vizual, pictez și mă exprim foarte mult în fiecare moment al zilei într-un mod artistic. Mai am 3 frați care toți sunt artiști și ei și sunt bucuros că toți colaborăm și comunicăm, ne susținem unul pe altul și putem crea chiar proiecte minunate împreună și sper că pe viitor se vor concretiza tot mai multe proiecte ale familiei. Pianistul Nil Mladin, cel care joi 6 iunie vă invită la recitalul său de la Sala Radio ca parte a proiectului Moștenitorii României Muzicale. Biletele pentru recital sunt disponibile în rețelele myticket.ro și entertix.ro și la casa de bilete a Sălii Radio.